Astăzi are loc o masă rotundă în care sunt invitați specialiștii de tineret din cadrul autorităților administrației publice locale de nivelul 2, adică din fiecare Consiliu Raional din Republica Moldova. Scopul evenimentului este de a discuta despre serviciile pentru tineret care sunt prestate la nivel local, în așa mod ca să avem o claritate atât noi la nivel central, care sunt serviciile, doi la mână, care sunt instituțiile care oferă aceste servicii pentru tineri și trei la mână, este important ca și specialiștii de tineret să aibă o viziune foarte clară asupra politicilor de tineret la nivel local, cât și în special asupra serviciilor de care beneficiază tinerii la nivel de raion. Deci noi am invitat 34 de funcționari, ceea ce reprezintă de fapt 34 de unități teritoriale din Republica Moldova, și marea majoritate au dat curs invitației noastre și sunt prezenți la acest eveniment, ceea ce ne dă și nouă încredere, atât ca minister, că avem cu cine lucra la nivel local și ne dă speranțe că politica de tineret în viziunea politicilor pe care le avem la nivel central va fi implementată și la nivel local. Pentru că în diferite localități din Republica Moldova există fie că anumite proiecte finanțate de diferiți donatori care au presupus crearea de centre de tineret, centre multifuncționale sau centre comunitare, care pe lângă faptul că au o gamă largă de servicii pentru toată comunitatea, adică pentru toate categoriile sociale, ei mai au și anumite servicii destinate tinerilor. Respectiv, noi am invitat pe acești specialiști să le dăm anumite instrucțiuni metodice, cum să identifice aceste centre, adică acești prestatori de servicii pentru tineri, cum să identifice, să-i cartografieze, ceea ce înseamnă să depisteze deci în tot raionul unde există asemenea centre, în așa fel că, pe lângă faptul că vor oferi nouă informația la nivel central, dar vor avea posibilitatea să spună tinerilor și organizațiilor tineri din raion că, uite, la noi în raion există așa servicii pentru tineri, duceți-vă și beneficiați de asemenea servicii. În primul rând am fost invitat de către Ministerul Tineretului și Sportului să particip la acest eveniment ca să dezvoltăm serviciile pentru tineret, să dezvoltăm capacitățile lucrătorilor de tineret, dar în primul rând să diversificăm serviciile prestate de centrele pentru tineret din localități, aceste centre fiind sau la balanța primăriei sau la balanța asociațiilor obștești, care de asemenea prin proiecte asigură servicii de informare, de participare pentru tineret. Împreună cu Ministerul gândim să dezvoltăm mecanisme de participare a tinerilor la viața administrativă, cum sunt consiliile locale de tineret, care să facă proiecte cu primăria localității, la viața educațională, la viața informațională, să informeze comunitatea prin creare de site-uri, de ziare școlare, radiouri locale, la viața ecologică, diferite proiecte pentru comunitate, parcuri, la viața economică, să participe la cursuri de antreprenoriat, să le dezvolte aceste competențe. În continuare, mi-aș dori foarte mult să putem într-adevăr, să avem niște servicii, să prestăm niște servicii pentru tineri de calitate, servicii relevante tinerilor și în măsura posibilităților cu asta să contribuim la a face ca tinerii să iubească țara mai mult, să rămână aici, pentru că atunci când ei se simt de tineri bine în țara asta, am observat că continui să rămână în țară pentru mai mulți ani. Din experiența de muncă, am o încredere totală că dacă până la 18 ani reușim să educăm, să contribuim la dezvoltarea la tineri, a mai multor abilități, deprinderi, de a participa, de a iniția, de a fi cei care să răspundă la mai multe întrebări, fiind și lider scout. Toate deprinderile astea, dacă sunt învățate de timpuriu, atunci când ajungi la 18 ani, tânărul vine cu un bagaj foarte, foarte bun de pregătiri care îl ajută în viață să-și păstrează verticalitatea, să participe la procesul de luare deciziilor. Am decis să particip deoarece mi se pare foarte important ca să ne implicăm cât mai mult în dezvoltarea serviciilor de tineret și mai ales în orașe este o necesitate foarte mare ca aceste servicii să fie dezvoltate, să fie la un nivel cât mai înalt și să fie cât mai calitative. Ei sunt viitorul nostru, ei sunt foarte activi, sunt entuziaști și e ușor și de lucrat.
și mai ales în Cimișlia, unde sunt foarte puține activități de tineret și este foarte necesar ca aceste activități de organizat și de dezvoltat.